Dragi locuitori ai capitale, dragi cetățeni, mesajul meu este stați acasă, preveniți răspândirea cu COVID. Respectați distanța socială de cel puțin un metru în caz în care vă aflați în public. Cum ne arată experiența altor țări? Doar prin unitate și eforturi comune, prin conștientizare și responsabilitate, prin grijă față de noi și de oamenii din jurul nostru, vom putea depăși cu bine această pandemie de COVID. Este o măsură de precauție eficientă la care am făcut apel în ultimele zile. Stați acasă! Este o măsură care a avut un impact pozitiv în combaterea infecției COVID-19 în China. Este o măsură care sunt sigur că va avea impactul corespunzător și în Republica Moldova, în momentul în care ne vom responsabiliza cu toții. Nu te costă nimic să fii responsabil. Dimpotrivă, iresponsabilitatea te poate costa sănătate, iresponsabilitatea te poate costa viață. Aleg să zic stop coronavirus, unde verde responsabilității. Virusul deja a început să se răspândească local, ceea ce înseamnă că oricine dintre noi se poate molipsi și duce mai departe acest virus. De asta eu vă îndemn să ne înarmăm cu multă răbdare și să stăm acasă. Eu stau acasă pentru că mie îmi pasă. Mulțumim medicilor și tuturor celor care depun eforturi enorme ca să fim cu toții în siguranță. Dacă să lăsăm deoparte motivul flării acasă, cred că cele mai frumoase zile sunt acestea alături de familie și copii. Eu am ales să stau acasă. Vă îndemn pe toți. Stați acasă! Citiți, studiați, petreceți timpul frumos în familie. Nu la picnic, nu la mall-uri, nu la joacă. Acasă. Am un mesaj pentru toți tații din lume. Stați acasă cu mămicile și cu copiii. Salut! Numai ce m-a sunat copilul, m-a întrebat când vin acasă. I-am promis foarte curând pentru toți tații care știu că trebuie să plece undeva la muncă, undeva la cumpărături și revin acasă. Fiți atenți atunci când intrați în casă, facem duș, schimbăm hainele, după care ne pupăm soțiile, copiii și stăm acasă. Acum au apărut foarte multe filme bune. Stăm acasă, sănătate la toate familiile, o să răbdăm și o să reușim în toate împreună. Am ieșit pentru maxim 15 minute și am făcut rapid cumpărături pentru că am rămas cu frigiderul gol și am luat cumpărături pentru o perioadă mai lungă ca să stăm acasă. Vin și eu cu apelul, stați acasă, că aveți grijă de voi, aveți grijă de sănătate, de igienă în special și aveți grijă de cei dragi. Trebuie să ținem cont de regulile impuse de autorități, de regulile de igienă, să ne spălăm cât mai des pe mâini, să aerisim camerele în care stăm, să evităm ieșitul afară doar pentru strictul necesar, să evităm contactul cu oamenii noi. Eu personal mi-am anulat toate activitățile și sunt izolat în casă, ceea ce vă recomand și vouă. Eu toată viața mea nu m-am spălat atât de des pe mâini cum o fac acum în ultimele 3 zile. Fac ceva, mă spăl pe mâini. Am să vedem și pe voi să faceți asta. Nu uitați, stați acasă și spălați-vă pe mâini. Asta este foarte important pentru că Am glumit, dar văd că lucrurile se agravează foarte repede. În aceste momente mai dificile, vă îndemn pe toți să ne izolăm, să stăm acasă, să fugim de acest virus, ca el să nu ajungă la noi, iar noi, din plin, să savurăm din fericirea de a sta cu familia împreună. Noi, ca autorități, facem tot ce ne stă în putere, dar mizăm și pe suportul, responsabilitatea fiecărui. Împreună putem și cu siguranță vom reuși să depășim această situație de criză cât mai repede.